Cu ani în urmă s-a prăbușit un avion. S-a prăbușit un avion și au murit toți, cu excepția unei fetițe de câțiva anișori. După ce au intervenit salvările și așa mai departe, s-a apropiat și mass media să o întrebe pe fetiță ce s-a întâmplat și cum de doar ea a supraviețuit catastrofei. De obicei, în cazurile astea, nu prea sunt supraviețuitori. De data asta a fost o fetiță. Și mass media a întrebat-o și fetița a spus așa: când capitanul a spus că aterizarea este iminentă, nu mai se poate face nimic, fiecare să luăm poziția de urgență, când a spus treaba asta, fiecare s-a topilit cum a putut mai bine acolo ca să se protejeze. În schimb, mama mea, spunea fetița, mama mea a făcut exact contrariu, și anume, și-a desfăcut centura, s-a pus în fața mea în genunchi, în fața scaunului meu, s-a pus așa ca mâinile ca și niște grate, ca un zid în fața mea și mi-a spus așa: fetița mami, tu nu o să pățești nimic. Eu sunt aici, eu te voi proteja și ție nu o să ți se întâmple nimic. Fetița asta a trăit, a supraviețuit datorită mamei sale, care s-a pus baricadă și care a murit acolo, în impact, ca să trăiască ea. Dragostea aceasta, acestei mame, seamănă cu dragostea lui Dumnezeu, dar nu-i dragostea lui Dumnezeu. Seamănă cu dragostea lui Dumnezeu. Vreau să vă spun că Dumnezeu, prin Iisus Hristos, nu și-a dat viața pentru un prieten, nici pentru un familiar. Nu. Spune Scriptura că noi eram vrăjmașii Lui. El ne-a iubit pe când noi eram vrăjmașii lui Dumnezeu.